Bună seara și bun găsit, stimați prieteni, la Proces Verbal. Vă spune Bogdan Enache. Astăzi, dragi prieteni, vom vorbi despre sece, hale și piețe, o societate care ne afectează în mod direct viața, viețile. Foarte mulți oameni preferă să cumpere în continuare din piețele ploieștene. E adevărat, unii refuzând mărfurile din hipermarket pe motiv că în piață găsesc și prețuri mai mici, pe de altă parte găsesc produse românești. Însă, iată, la sfârșitul săptămânii trecute a apărut o știre bombă că halele centrale vor avea o nouă față, va fi reconstruit întreg platoul halelor centrale, va arăta cu totul altfel. Pentru a vorbi despre acest subiect, precum și despre alte subiecte, invitatul meu din această seară este directorul general al SC Hale și Piețe, domnul Emanuel Ilie. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Aș începe, domnule director, în vedere faptul că este prima noastră întâlnire din acest an. V-aș propune să vorbim despre două lucruri care s-au întâmplat și e bine să le lămurim. S-au făcut și speculații, s-au spus și adevăruri pe aceste două subiecte. Primul dintre ele vizează piața din Malul Roșu. Faptul că s-a întârziat termenul de finalizare al lucrărilor după ce aceasta a fost mistuită de flăcări anul trecut. Conducerea dumneavoastră, ceilalți directori, oameni din Primăria Ploiești au anunțat un termen, iar acesta a fost decalat cu câteva luni de zile. Care au fost motivele și cum priviți acum? A fost dată între timp în folosință. Lumea din ploieștenii din respectivul cartier sunt mulțumiți că au din nou o piață, dar care au fost motivele care au dus la întârzierea aceasta? Au o piață și nu pot spune numai o piață, ci cea mai dotată piață, sau să spunem, este singura piață cu regim închis. Și când spun aceasta, sunt posibilitățile de instalare a unor aparate de aer condiționat care vor produce și aer cald și aer rece în sezoanele respective, conform sezonelor. Deci este o piață pe structură metalică, cu panouri termoizolante, este altceva decât Ploieștiul a avut până acum. Este un edificiu care sperăm ca în viitor să mai fie și astfel de momente plăcute pentru cetățeni, dar și pentru noi ca societate. Deci spuneți că în timpul verii această piață va avea aparate de aer condiționat? Nu pot spune chiar în timpul verii, dar în cel mai scurt timp. În momentul în care vom identifica niște fonduri pentru că o să revenim la un subiect, dacă o să ne permită timpul, referitor la piața centrală, dar să revenim puțin la piața Malul Roșu. La Malul Roșu, în luna mai, a avut loc acel eveniment nefericit, deci incendiu care a avut loc, urmând ca... Provocat de cine până la urmă? Nu pot spune încă provocat, pentru că există o anchetă pe rol, există un proces deschis pentru o societate care se bănuiește că ar fi produs acest incendiu datorită unei instalații supra-solicitate. E vorba de o societate care nu cred că e bine ca să nu trec pe la caserie pe la dumneavoastră. E o societate care suntem în proces cu dumnealor, proces care probabil în urma unor expertize făcute de niște oameni pregătiți or să ne dea o finalitate. S-ar putea, haideți ca să nu fim singuri, vorba noastră fiind o anchetă de desfășurare, există posibilitatea ca acel incendiu să fi fost provocat de la o rețea electrică? Din neglijență de la o rețea electrică. Aceasta este prima concluzie. Că pompierii au spus, domnule, deci sunt niște procese verbale încheiate la fața locului în acea noapte, pentru că incendiul a avut loc noaptea, și poliția, și ISU, și cei de la Electrica au indicat o anumită societate, adică un loc de unde a plecat acest incendiu. Și practic ar fi în prima fază o supra-solicitare a unei instalații electrice care era dimensionată la o anumită capacitate, a fost supra-solicitată și de acolo s-ar fi produs incendiu. De ce a spus neglijență? Neglijență pentru că asta o pot spune, după niște luni de zile, un vânzător din acea locație ar fi făcut afirmația că a sezizat patronul acelei instituții în urmă cu 4-5 zile, că are un miros de plastic sau un miros de cauciuc în interiorul acelui modul.
Între timp, deci în urmă cu o săptămână de la această afirmație, practic se montase o vitrină suplimentară față de puterea pe care o avea acea instalație. Și de aici pare să că ar fi fost originea acelui incendiu. Așteptăm totuși autoritățile... Pagubele la cât au fost? Fiindcă tu și societate cu capital, primăria aparține primăriei SC Hale și Piețe. Care au fost pagubele? Pagubele atunci la expertiză au fost în jur de 2 miliarde și 800 bani vechi. Deci de 280.000 de lei noi. Sumă cu care ne-am înscris în acest proces și așteptăm derularea tuturor procedurilor legale. Când credeți că va fi finalizată ancheta? În cursul anului 2014, am înțeles. Deci după luna iunie-iulie pare să că vor fi anchetate și vor fi verificate toate expertizele făcute la rău. Urmă ca după aceea noastră să intentați proces împotriva... Nu, suntem și parte constituită și parte civilă în acel proces penal, pentru că la orice fel de incendiu se pornește practic un proces penal. Da. Se merge pe ideea că incendiu ar fi produs de cineva, dar în urma verificărilor se constată că de fapt acel incendiu ori se produs pe neglijență, ori că... Și atunci ne-am constituit și parte civilă în acest proces penal. Da, dar doar în momentul în care anchetatorii vor spune SC Hale și Piețe, societate, iată că în urma anchetei s-a văzut foarte clar, am constatat faptul că incendiul a fost provocat de X. Aia după aceea o veți constitui și sigur, civilă. Nu, aia e latura penală. Urmând ca tot în cadrul același proiect, latura civilă să fie abordată. Și atunci din iunie-iulie încolo. Da, celelalte societăți se vor constitui parte civilă cu o anumită sumă. Care celelalte societăți? Păi, sunt și celelalte societăți care au avut module. Sigur că da, au avut module în acea piață și au ars. Și atunci, 2 miliarde 800 vechi. Ne referim numai la paguba pe care a produs la Hale și Piețe, da. Deci pe semne că prejudiciul e de peste 100.000 de euro. Peste 4,5 miliarde. Nu știu să spun. Mai pot spune că mai am o informație că o societate care i-a ars acel modul avea marfă de aproape 1 miliard înăuntru. Deci nu pot să vă spun o cifră exactă la cât s-a ridicat acest prejudiciu în urma incendiului. Am înțeles. Deci în luna ianuarie a luat foc. Noi, bineînțeles, în luna mai, scuzați, în luna mai, dacă nu mă înșel, chiar pe 3 mai, dacă mai țin bine minte, era Duminica de Florii. Am procedat la obținerea autorizației de construire imediat, în regim de urgență. La sfârșitul lunii mai am intrat în posesia acestei autorizații, după care am apelat la arhitect, conform legii 10 cu dreptul de autor al arhitectului. Trebuie să apelez normal la acel arhitect care a proiectat inițial acel edificiu. Am apelat la dumnealui. Ni s-a spus că durează 45 de zile, cum e termenul legal de constituire, practic de întocmirea acelui proiect. Eu am explicat de atunci ce pretenții aș avea asupra acelei piețe, dacă tot trebuie să o fac, aș fi avut niște pretenții. După 45 de zile a venit la mine și mi-a prezentat un proiect pe o structură din lemn, pentru că așa era piața inițial, pe structură din lemn. Inițial vorbind din... În 2007. În 2006-2007 a fost proiectată de la zero? Da, de la zero, pe structură de lemn. Da. Interesant, adică aproape în mijlocul Ploieștiului, structura de lemn e interesantă. Da, da. Noi vroiam deja, de fapt acolo sunt două proiecte, pentru că pe latura din dreapta, deci nu latura care a luat foc, pe cealaltă latură am fost sezizați de către cetățeni că există pericolul prăbușii tavanului de la piață, pentru că în 2010, când au fost căderile acelea abundente de zăpadă, stâlpii începuse să scârție, noi imediat ne-am dus, sau cel puțin eu când am venit, m-am dus, am pus bolobocul, cum se spune, pe fiecare stâlp și într-adevăr piața era plecată 2-3 grade. Deci pericolul de a se întâmpla o catastrofă la cădere abundente, chiar cum a fost și în anul acesta, era iminentă. Și atunci am intervenit pentru consolidarea ei cu niște stâlpi de metal. În timp ce făceam acea construcție, s-a întâmplat acest eveniment nefericit. Și atunci am zis, dacă tot nu mai am nimic, să o fac numai pe structură metalică, este și mai sănătoasă din punct de vedere al rezistenței, dar este și o altă piață care ar trebui să-i dăm. Așa ar trebui practic să arate toate piețele. În viitor, SC Hale și Piețe, cel puțin cât o fi eu la conducere, asta este intenția mea, ca toate celelalte piețe să arate asemănător cu cea din Malul Roșu.
De ce? Pentru că și cetățenii sunt mulțumiți din zonă și atunci în alte zone probabil vom găsi cetățeni care vor fi mulțumiți. Am auzit și alte păreri ale cetățenilor din nord, din vest, care sunt mulțumiți sau le-au plăcut acea construcție și atunci dorim pe viitor să facem și acele piețe în acest mod. Nu știu dacă o reuși poate în acest mandat, dar în acest mandat mi-am propus altceva la care, cum am spus mai devreme, vom reveni asupra acestui subiect, e vorba de piața centrală. Să continui, a venit cu acest proiect pe structură de lemn, dar fără luminatoare. Deci acea piață, când a fost proiectată pe structura de lemn, nu avea luminatoare, ceea ce însemna că nu putea beneficia de lumina zilei. Nu, un amănunt esențial. De ce? Se pun repede, adică nu mai suntem în secolul 1930. Nu, dar era vorba de proiect. Nu, era vorba de proiect. Eu am cerut într-un anumit mod lumina zilei, în afară de faptul că e bine să beneficiem de ea pentru că e un lucru sănătos, da. Plus de asta îmi producea și niște economii la consumul de energie electrică. În acea piață, până să se întâmple evenimentul respectiv, eu mi-aduc aminte că suplimentasem cu vreo 46 de becuri. Pentru că aveam o senzație foarte neplăcută în momentul în care intram în acea piață. Ceva lugubru, ceva închis. Era o piață care îmi dădea senzația acelui anotimp al lui Bacovia, de gri. Deci bine, era ceva. Acolo mai mult pipăie marfa decât o vedeai. Corect. Plus de asta nu ieșea în evidență dacă marfa era coaptă, dacă era bine întreținută. Și am cerut acele luminatoare. Proiectantul, deci după 45 de zile mi-a venit fără acele luminatoare. Eu am solicitat refacerea proiectului exact cum și cu niște luminatoare. Și cu niște luminatoare. Și bineînțeles că am discutat și niște alte aspecte, alte amănunte care le-am constatat din acel proiect inițial. Au mai trecut 45 de zile. Și a venit cu un proiect. E adevărat, aproape de ceea ce am spus eu. Pentru că în momentul în care le-am pus întrebarea, i-ați făcut, sunteți siguri pe structura de rezistență a pieței? Are ceva, o verificare? Nu. Și atunci, bineînțeles că am apelat la Institutul la ISC, da? Da, pare despre din film așa. Eu nu pot decide dacă o piață are o structură normal, sănătoasă. E ceva, oricum e vital să ai o rezistență solidă, adică să fie... Și atunci am zis, o piață de genul ăsta nu o faci din 2 în 2 ani. O faci și ai intenția să o ții cât mai mult timp. Și am apelat la... Dar asta erați obligat ca și societate să lucrați doar cu acea firmă de arhitectură? Da, deci eu am dat o adresă, așa se procedează. În momentul în care un arhitect devine proprietar pe acel proiect, este dreptul de autor, e legea 10. Da, dar proiectul dânsului, respectivul arhitect, fusese ars. Fusese ars, dar în momentul în care are drept de autor asupra proiectului. Și atunci eu am făcut o adresă... Regretați că vă simt așa totuși, după alte 45, fiindcă dumneavoastră, pe de altă parte, domnule director, fiind totuși un obiectiv important pentru zeci de mii de ploieșteni care locuiesc în Malul Roșu și în acea zonă, și presa evident că a fost foarte interesată, dar dumneavoastră ați ieșit cu niște termene care au fost date peste cap la un moment dat. Și de asta simt în urma dumneavoastră sau urmă de regret sau că ați apelat că totuși 90 de zile pentru a proiecta o piață, nu vorbim despre un spital, aici. Nu vorbim despre o clădire. Nu s-a terminat aici. Nu s-a terminat aici. Vorbim despre o piață. Da, deci am apelat la Institutul de Stat în Construcții, dumnealor mi-au dat o părere și mi-au spus că nu este rezistentă și nu termenul de garanție al acestei piețe n-ar avea un termen îndelungat. Și bineînțeles că atunci, prin 2 proiecte refuzate, am putut să-i fac o adresă acelui proiectant și să refuz. Sau să mă pot uza de dreptul de a refuza proiectantul inițial. Adică să nu mai fie nevoie de dreptul de autor. Și am apelat la un alt constructor care mi-a făcut piața pe structura metalică. Deci, practic, nu sunt 90 de zile, sunt 135 de zile care a fost creat. După primul termen pe care l-am avansat, pentru că eu aveam intenția, pe ce v-ați bazat când ați avansat primul termen? Un proiectant are un termen maxim de execuție a proiectului, deci 45 de zile. După care, bineînțeles că urma să fie executată lucrarea. Lucrarea care se putea executa în maxim 45 de zile. 45 de zile au estimat dumneavoastră. Da, 45 de zile. Constructori v-au spus, cam 45 de zile, indiferent de ce se întâmplă. Deci vreo 3 luni. Vreo 3 luni ar fi trebuit să dureze cu totul. Bineînțeles că după primul proiect, când l-am și întors... În august, așadar, august-septembrie ar fi trebuit să... Să fie ok totul. Numai că, în momentul în care presa
Am fost criticat în presă și pe bună dreptate, pentru că presa, până la urmă, bine, nu toată, dar marea majoritatea presei are în vedere să scoată în evidență anumite aspecte ale administrației locale, care, deci, repet, marea majoritate, deci nu toți, pot influența pozitiv atitudinea unor directori, ca în cazul meu. Normal că nu mi-a venit bine în momentul în care am fost criticat în presă, dar am considerat că să-mi asum acea critică și să o iau, cum s-ar spune, numai pe mine, gândindu-mă că piața pe care o fac, vreau să o fac o piață care să dureze, să facă cinste și primarului și consilierilor locali și indirect mie, și atunci am preferat să lungesc termenul de execuție a lucrării cu un proiect sănătos și care să fie agreat de toată lumea. Bun. La ora actuală, piața arată ca o piață europeană? Da, cum am dorit. Deci piețele din București, dacă le-ați văzut, sunt asemănătoare, piața din Malul Roșu asemănătoare piețelor din București. Care mai sunt minusurile? Un aer condiționat? Un aer condiționat. Am sesizat eu, dar probabil poate fi un moft al meu. Mai mult acum pe timp de iarnă. Poate că ar trebui să suplimentez cu 20-25% lămpile de iluminat, că totuși am o problemă eu cu lumina, dacă ați văzut și de la începutul emisiunii. Poate că ar trebui să suplimentez, dar poate ar fi un moft al meu. Pe timp de iarnă, în mod special, dar pe timp de vară nu vor fi probleme. Atât, asta ar mai fi singurul lucru. Piața este asigurată. Că asta vrem să discutăm, apropo și de... Da, după ce am reconstruit piața, bineînțeles că primul lucru, adică a doua zi, am și asigurat această piață. Eu vreau să fac o remarcă la aceste acuze care mi s-au adus, că de fapt nu erau piețele asigurate. Piețele nu au fost asigurate în preluării mandatului. În momentul în care am preluat mandatul, pentru că și aici mai este o altă discuție, trebuie să spun că asta e situația, n-aș fi vrut să mai revin în trecut, societatea era pe pierdere. Deci vom vorbi, nu, stați puțin că vă luați, vreți să o treceți repede. Însă, deci, dumneavoastră acum spuneți că piața are asigurare. Toate piețele sunt asigurate în momentul de față, dar la vremea în care eu am preluat conducerea societății, nicio piață nu avea asigurare. Și atunci cheltuiala respectivă, atâta timp cât societatea era pe pierdere, am considerat să amân această asigurare pentru vremuri mai bune. Adică era vorba de câteva luni. Între timp s-a întâmplat nenorocirea care s-a întâmplat la piața Malul Roșu și atunci toți au explodat că, domnule, n-am asigurat piețele. Dar piețele nu erau asigurate. Justificarea singura, de fapt, justificarea pe care o am, că nu am asigurat piețele la preluarea mandatului, este situația financiară în care se găsea această Dar la ora actuală toate piețele din Ploiești au asigurare. Toate piețele din inclusiv Hala Centrală. Inclusiv Hala Centrală are asigurare pe investițiile pe care eu le-am făcut în acel imobil. Bun. Ca să terminăm cu Malul Roșu, noastră spuneți, domne, nu promit că în iunie-iulie, dar anul acesta, cu aerul condiționat, care este? Știți ce mi se pare mie? Da. Dar este pe de altă vorba parte, de identificarea. Totuși pragmatic. Da. Nu vă știu așa că lăsați cam... Am un alt obiectiv. Era să zic că nu vă știu moale. Am înțeles. Eu mă întreb așa, domnul director, în 2014, în Uniunea Europeană... Mai sigur, domnul Enache, n-are rost să ne ascundem. 10... Anul ăsta am un obiectiv mult mai important la care vreau să lucrez. Nu, dar mă refer la aer condiționat. Mie nu mi se mai pare... Nu, că aerul condiționat nu e ca cel acasă. Dar nu e ca cel de acasă, domnul Enache. Adică aerul condiționat, ca să faci un aer condiționat, adică să ajungem, de exemplu, cu o temperatură de 12 grade iarna, indiferent de cât este afară, și 27 de grade vara, indiferent de cât este afară, trebuie o instalație complexă. Așa se numește ea, o instalație de aer condiționat. Dar instalația asta de aer condiționat, pentru că nu vă ascund, intenția o am, dar am văzut, practic... Cam cât costă pentru o piață de cartier? Cel mai mic preț care mi s-a comunicat pentru a face asta e vorba de 28-30.000 de euro. Pentru că intervin niște coloane care trebuiesc montate și e vorba de cel mai scump din toată această instalație, este chillerul, adică instalația care produce aer rece pe timp de vară. Deci e vorba de 28-30.000 de euro. N-ar fi o sumă foarte mare pentru SC Hale și Piețe. În schimb,
vreau să mă apuc anul acesta de un proiect și atunci toate... Tot mă duceți la proiectul ăla, eu de la proiectul ăla. Dar stați puțin înainte de deci, proiectul ăla care eu nu cred. Adică dumneavoastră veți realiza, am făcut-o părești cu domnul Rășca, cu autostrada. Dacă dumneavoastră veți realiza pe ăla, cum arată... Cu ce anume? Urmăriți emisiunea și nu mai pe urmă... Pe 10 aprilie expiră. Pe 10 aprilie ori dânsul, ori eu punem de bine spre celălalt. Cu autostrada, dacă vom începe lucrurile sau nu. Dar pe de altă parte, dacă nu ați realizat ce vom vedea peste 10 minute, un sfert de oră pe plasmă, eu o lună de zile o să zic aici. Dar atenție iar la termen, domnul director, fiindcă vedeți, mai pot apărea ori executanți ai lucrărilor, ori proiectanți care să o dea peste cap. Însă, înainte de a vorbi despre acest subiect, aș vrea să vorbim despre un alt subiect. Ați vrut la începutul acestui an, dacă nu mă înșel, conducerea, să zicem, Piețe, să introducă acea taxă. Și au fost proteste. Care este explicația? Acea taxă la ce taxă? La cântar. La cântar, da. Urmă, v-ați repliat și nu dumneavoastră, mă refer la Hale și Piețe când zic și v-ați repliat și ați zis numai, gata. Care este explicația? Explicația, domnule Nache, ar fi una de aspect juridic. În urma nenumăratelor sesizări ale cetățenilor că în piața centrală se fură la cântar, am vrut să introduc această obligativitate de închiriere a cântarelor. Am discutat cu producătorii, o parte din producători sau o parte mare din producători au achiziționat niște cântare. Eu le-am promis că lunar verific cântarele și buletinele meteorologice atunci când expiră, să fie înlocuite și verificate, bineînțeles, aceste mijloace de măsurare. Și mai este un aspect, dacă m-am hotărât să mă apuc să construiesc, că de fapt asta este obiectivul la care vreau să mă construiesc piața centrală, pentru 5-6 luni de zile consider că nu are sens să mai apăs și eu pe producător mai mult decât este. Dar asta nu înseamnă că piața centrală viitoare... Deci nu e cum spun unii, domne, dacă am făcut gură, cum se spune, iată cum conducerea s-a retras imediat. Nu. Aveam temeiul legal. Deci puteți legal să... În general, domnule Nache, nu fac nimic care nu este încadrat în lege. Temeiul legal este în felul următor. În hotărârea de guvern 321 spune clar: societățile comerciale care administrează piețe trebuie să aibă în proprietate atâtea numere de cântare câte numere de mese de producători au. Deci eu am aceste cântare. Dar legiuitorul la vremea respectivă, noi am intentat, suntem și într-o asociație, noi SC Hale și Piețe, suntem într-o asociație administratorilor de piețe din România, am inițiat un proiect, chiar zilele următoare ne vom întâlni, Consiliul Director al acestei asociații, pentru că și Ploieștiul face parte, ne vom întâlni să definitivăm acest proiect. Nu este normal să dai o lege atât de seacă în care să spui trebuie să ai și ce să fac cu ele. Și atunci el spune Cum ce să fac cu ele? Păi nu, pentru ce ar trebui? Producătorul a spus, domnule, dar nu ne obligă să închiriem. Nicio problemă, vă oblig eu. Adică nici nu-mi spune că nu pot închiria. Că sunt obligați, dar nici nu se poate fără. Da. Și atunci, deci eu m-am amuzat de acest articol. Dar acel cântar, care este rolul? Pentru mesele producătorilor. Clientul să închirieze acel cântar. Deci să aibă posibilitatea să închirieze un cântar, un mijloc de măsurare, care să-și vândă producătorul. Deci numai pentru producători e vorba, nu este vorba de societate. Iar acel cântar pe semne că sunt, acele cântare pe semne că sunt verificate... Clar, noi avem un contract cu metrologia, în fiecare an verificăm acele cântare. Bine, sunt niște o dată bani. pe an oricum mi se pare foarte rar, mi se pare un termen foarte lung. Nu, o dată pe an mergem la metrologie, dar noi avem un compartiment specializat de metrologie care verifică acel cântar săptămânal. Deci în momentul în care se închiriază cântarul, la o săptămână de zile, avem niște pietre care, dacă nu mai corespund, bineînțeles, e vorba de abateri de 5-10 grame. Nu mai corespund, bineînțeles, să-l dăm deoparte și îl transmitem la metrologie. Mai sunt cazuri? Mai aveți semnale că sunt oameni furați la cântar? Da, mai am aceste semnale. Dar... Și cum sunt furați, Baren, să știm și noi? Ce se întâmplă? În momentul în care vine cetățeanul la masă, mai sunt nu foarte mulți, adică de la 57 de societăți care practicau acest sistem, au rămas cam 7. 7 care ce?
care le monitorizez și care au această tendință. Au reclamații. Da, care au această tendință de a fura la cântar. În momentul în care vine clientul, și asta, cu ocazia aceasta, poate cetățenii vor înțelege, și în special cetățenii care au o anumită vârstă, deci sunt și mai preocupați de alte probleme și au și mintea foarte obosită, vin în fața Tișghelei. Cum au minte obosită? O minte obosită în sensul că au... Să nu faceți declarații care să vă... Nu. În sensul că sunt oameni în vârstă care au lucrat toată viața lor și atunci nu mai dau importanța aspectelor, amănuntelor. Nu, dar oamenii sunt foarte grijuli cu banii. Foarte grijuli cu banii. Dar nu mai sunt grijulii, pentru că atenția distributivă a dumnealor nu mai este atât de dezvoltată ca la unui tânăr. Și de ce spun aceasta? Pentru că dumnealui vine în fața Tișghelei. În față, de regulă, le sunt oferite niște produse frumoase. În momentul în care începe să-și aleagă, pentru că cel care are tendința de a fura la cântar, nu spun că toți, dar sunt, v-am zis, vreo 7 societăți pe care noi încă le mai monitorizăm. Am înțeles, aveți reclamații în partea clienților. Da, și atunci urmăresc aceste societăți la prima reclamație pe care o voi primi eu, constatată și cu organele de poliție, bineînțeles că îl voi da afară din piață. Pentru că pe ceilalți, adică o parte din ei, nu mai au mese în piață. Asta a fost măsura care am putut de corectare a lor. Altă măsură nu. Înseamnă că și dosar penal? Sigur. Dar vin în față și aleg mărfurile și dumnealor le pun într-un tas sau le pun într-o anumită, dar în tas de regulă. În momentul tasul în care... ce? Aia unde... Tasul, deci, este acel dispozitiv în care se pun produsele pentru cântărire. În momentul în care dumnealui alege, nu mai este atent la mâinile vânzătorului. Vânzătorul este atât de iute încât are o sacoșă deja pregătită. Că nu se limitează numai la furtul la cântar, ci se pretează și la furtul la produse. Nu furtul la produse. Furtul, marfă deteriorată. Adică nu se termină numai la această neregulă, ca să nu cunosc, pot spune eu. Această neregulă. Dom'le, am intenția să iau 100-150 de grame, 200 chiar de grame la kilogram. Deci au fost situații în care au ieșit, cu cât cumperi mai mult, încercați, sunt anumite societăți care, dacă te duci să le ceri în ciorchine, s-ar putea să spună că sunt foarte acri sau că nu sunt buni. Dar nu neapărat că n-ar vrea să ți-l vândă, ci faptul că acel cântar al lui probabil are problemă și atunci, în varianta în care spune un ciorchine, s-ar putea să aibă 500 de grame. Ceea ce ochiometric n-ar putea cântări atât. Dar noastră legal puteți... Bănesc că doar în colaborare cu poliția puteți interveni. Noastră puteți să-i dați afară în cel mai rău caz. Da, eu am o convenție și lucrez foarte bine cu Poliția Municipală. Eu nu am competența să intervin sau să constat furtul la cântar. În schimb, am competența de a verifica aceste cântare dacă sunt verificate metrologic. Este singura competența mea. Dar administrând un spațiu, având în vedere că, practic, acea societate este pusă în slujba cetățeanului, normal că ajungem cam între legi, cum s-ar spune, și intervenim pe ei. Eu am o piatră deja pe birou, cu care în momentul în care ies, dar problema e că se duce vorba foarte repede, apuc să verific 7-8-10 cântare când ies la verificat. Ceilalți ar fi chiar de urmărit acest aspect. Apuc să verific 5-6-10 cântare, după care în piață se spune, a ieșit directorul cu piatra. În momentul ăla, toate celelalte societăți care au intenții, nu toate, pentru că nu toți fură la cântare, sunt societăți serioase. Dar cei care au, o să vedeți că acel cântar al lor vinde în defavoarea lor. Adică nu mai au timp să o regleze cum trebuie. Și atunci un kilogram al lor, de fapt, este 1 kilogram și 100. Deci ar fi în favoarea cumpărătorului. Deci asta ar fi problema cu cântarul. Deci aici a fost toată discuția. Dar asta nu înseamnă că în piața nouă, orice masă... Și dumneavoastră ce propuneți? Niște cântare care să fie verificate la ce perioadă? Săptămânal? Deci eu le verific săptămânal. Acum le verific săptămânal. Și să le luați taxă? Nu, haideți să vă spun ceva. Masa, în piața nouă pe care o aveam, va fi masă plus cântar pentru producători. Nu mai dați fără cântar. Da, este aceeași piața chestie. nouă însemnând cea care, da, platoul care va fi reconstruit. Și aici am vorbit cu producătorii și le-am explicat. Nici nu mă obligă legea să le închiriez, nici nu mă obligă să nu le închiriez. Și atunci este un bun al societății care trebuie valorificat la capacitate cât mai mare. În varianta în care se va închiria masa plus cântar, este același problemă cum mai avea în momentul în care închiriezi un apartament, îl închiriezi apartamentul mobilat.
Nimeni nu-l poate obliga pe proprietarul apartamentului să-l vândă nemobilat. Nu, este mobilat. Clar, și chiria probabil este ceva mai mare decât a unui apartament mobilat. Rog colegii să, dacă avem pregătite acele imagini despre care spuneam eu că nu cred, cum va arăta noua hală centrală. Iată, avem niște schițe. Dacă ne puteți explica ce vedem aici. Da. Aici este schița cu piața centrală. Piața centrală nouă. Este o vedere de ansamblu văzută de sus, cu practic unde sunt intrările, cum sunt așezate mesele, intrările unde sunt acelea 4, da? Ca să înțelegem și noi. Intrările... 2 stânga, 2 dreapta. Sunt 2 stânga, 2 dreapta și mai avem niște... Și pe mijloc acolo mese, nu? Pe mijloc sunt mesele. În lateralele pieței, adică pe latura mai mare a pieței, da, avem niște ieșiri în caz de siguranță. Deci vor fi, pentru că așa e o piață aglomerată, da? Deci sunt niște uși care se pot deschide numai din interior, dar din exterior nu se pot deschide. În varianta în care un cetățean, bineînțeles, care va cumpăra din hală, va dori să iasă până acea ușă, nu e nicio problemă, va ieși. Dar de intrat cineva din exterior nu poate intra. Deci, câte mese sunt în hală? Sunt în jur de 200. Puțin, rog să dea înapoi puțin. Deci proiectantul ce a prevăzut el acolo e vorba de 288 de mese. Față de câte sunt acum? Față de 400 și ceva de mese. Câte sunt acum? Da. E o reducere, așadar. Este o reducere. Și care e avantajul? Păi nu, avantajul în primul rând este vorba de condițiile care, credeți-mă că dacă se va realiza acest proiect, sunt condiții europene. Da. Este vorba de siguranța cetățeanului, că acea piață nu va avea condițiile necesare și pentru el și pentru comerciant. Plus de asta am mai făcut niște spații comerciale care îmi va completa diferența de mese. Spațiile comerciale sunt pe laturile. Da, acele sunt 6 acolo, 6 în latura cealaltă, care văd că nu se vede în imagine. Totul va fi închis. Totul va fi închis. Deci unde e acum platoul halelor centrale, vă gândiți, vom vorbi și despre finanțare, despre... Vă gândiți la o nouă construcție, închisă 100%. Închisă 100%. Deci nu mai cum e acum, și stânga și mai încolo. Nu. Și care să înglobeze de la brânzari până la fructe, până la flori, până la tot. Ce e acum pe platou. Asta vreau să vă explic. Sunt 12 spații, 6 pe o latură, 6 pe o latură. Mai precis, pe latura mare de sus și pe latura mare de jos sunt 6 cu 6 spații care vor avea, se păstrează ideea de la imobilul halelor centrale, cu intrare din exterior. Deci cei care intră pe platoul halelor nu vor putea intra în magazin decât prin exteriorul halelor, în ideea în care piața are un regim miercurea sau când se face curățenie, piața poate fi închisă, dar acele spații comerciale vor avea acces către cetățeni. După care mai avem în laterale, mai avem, numai puțin, dacă tot intervenim pe schemă. Dacă tot descriem, să... Deci mai sunt celelalte laturi, deci dreapta-stânga, cum am vorbit acum. Este un spațiu destinat florăriei, pentru că văd că există o dorință a cetățenilor să existe un spațiu pentru aprovizionarea cu buchete de flori. Foarte mulți își cumpără. Foarte mulți și atunci am gândit și noi un spațiu. Mai sunt niște spații pentru lactate, pentru mezeluri. Separat de cele 288? Da. În dreapta și în stânga, la parterul lor, au o suprafață de 570 de metri pătrați. De separat florile, separate brânzeturile? Da. Acolo mai există și un spațiu care ne-am gândit ca DSV-ul, pentru că avem o activitate alimentară și atunci DSV-ul e bine să-l avem aproape, să-și desemneze un reprezentant care să fie chiar în piață pentru verificarea produselor. Avem niște vestiare și un birou pentru șeful de piață și pentru personalul care... asta deja am grupuri sanitare pentru cetățeni. Câte? Sunt 8 grupuri sanitare. 4, da? Da, pentru cetățeni care au și posibilitatea, persoanele cu dizabilități. E gândită și această problemă, să aibă acces în aceste grupuri sanitare. Mai avem asta pe partea... Asta mă bucură să aud. Da, mai avem pe partea cealaltă. Care parte? Deci partea dreaptă. Cum ne uităm la ecran, partea dreaptă. Da, partea stângă vor fi florile. Exact cum e acum, cum sunt așezate florile. Deci flori, brânzeturi. Da, mezeluri și produse din carne, dacă va fi cazul. Am înțeles. Trece la următoarea. Numai puțin.
Tot mai aveți. Tot Bine. mai am pe această latură. În afară de deci această piață. Oricum, eu nu cred că se întâmplă, dar revenim. Eu am convingerea că se întâmplă. Nu vreau să vă provoc acum, dar haideți să ne descrieți-ne și această vedem pe urmă. convingere mi-a dat-o chiar primarul municipiului Ploiești și o parte din consilierii locali care doresc să fie executată această piață. Bun, ce mai vreau să adăugați? Aici deja este vorba de ce se va afla deasupra. E o schiță care nu știu dacă cetățenii vor înțelege foarte mult. Să revenim. Da, să revenim. Bun, stați puțin. Acum urmează, dragi prieteni, schița, poza. Iată cum spune domnul director că va arăta. Eu cred că va fi realizată în acest mandat. Deci deci v-am spus, mulțumesc consilierilor și domnului primar. Am înțeles că mulțumiți. E bine că mulțumiți mai întâi. Și credeți-mă că am toată intenția în realizarea acestui obiectiv. Vă cred. Eu zic că nu se întâmplă, ca în România. Stați puțin că nu. Eu nu zic că nu vreți. Așadar, va fi și cu o cupolă, ca un fel de cupolă. Va fi pe structură metalică, închisă în sticlă și în structură metalică. Pe structură metalică. Sticlă de sus până jos? Sticlă de sus până jos. Dacă putem să scoatem tema emisiunii puțin ca să păstrăm aici martor emisiunea și vom vorbi. Deci, nu avem nimic. Nu. Vă explic imediat. Acele subpante, deci acele arcuri care sunt gri la dumneavoastră. Și la noastră cum sunt? Nu. Sunt gri pe modulul respectiv pentru că am vrut să scoatem în evidență panourile fotovoltaice, pentru că una dintre intențiile noastre este să ne creăm și o independență energetică. Deci cu panouri să nu mai consumați. Deci partea gri, practic, da. Partea gri o să ne asigure o independență energetică a pieței, unde este partea aceea neagră între acele părți gri. Dacă vă uitați pe acolo, pe prima imagine, da? Da, pe prima, nu, pe imagine, da, pe prima imagine, că toate sunt la fel. Da? Partea ar fi sticlă pentru intrarea luminii naturale. Vor fi geamuri mari de clar, vor fi geamuri mari. Să nu mai fie nevoie. Să nu mai fie nevoie de iluminat pe timpul zilei. Tot în această piață ne-am gândit, va fi o instalație video, audio și cu dotări telefonice, cu o centrală telefonică. Video-audio, de ce mă refer? Video pentru siguranța cetățeanului. Pentru că deci va fi Big Brother acolo. Nu, Big Brother, dar care este la vedere, deci niciun fel de problemă. Eu vă spun că de când am lucrat pe montarea unor camere de luat vederi prin piețe, infracționalitatea a scăzut. Pentru că sunt așezate la niște poziții la care nu poate umbla oricine și atunci răufăcătorii se feresc să mai facă acte antisociale în aceste piețe. Și audio pentru ce? Și audio pentru că m-am gândit în varianta în care un copil va avea nevoie de un ajutor dacă se pierde de părintele lui, cum s-a mai întâmplat prin piețe. Dar s-a intervenit, dar cu greutate. Atunci am putea apela la părinte, că se află la șeful de piață, de exemplu, sau, bineînțeles, pentru reclamă, pentru că ne gândim să scoatem bani din orice. Este posibil și legal, bineînțeles, dar putem face și o reclamă. Sau putem face o reclamă, de fapt și reclama este pozitivă și negativă. În varianta în care vom mai găsi persoane care vor fura la cântar, pe acea instalație audio se va auzi o voce care va spune, nu mai cumpărați de la masa 72, bine, pentru că fură la cântar. Poate intenta proces, asta e... Nu, atâta timp cât există un proces. Da, mă rog, asta de fapt cu audio, poate puneți muzică acolo și în timp ce cumpărăm varză vom asculta un Mozart și ca atare vom... ascultă, da, sigur că da. Deci nu e neapărat pentru... Este dotată cu toate măsurile de siguranță privind focul. Spuneți 8 grupuri sanitare, 4 pentru doamne, 4 pentru domni. Da. Câte sunt la ora actuală în hale, în clădire? Bine, pe platou niciuna, știu. Pe platou nu este niciuna. În schimb, sunt deservite de grupurile sanitare care sunt la intrarea în imobilul halelor centrale. Acestea sunt numai pentru cetățeni, dar mai avem încă 4x4 pentru angajații societății sau pentru comercianții care activează în acea piață. Deci noi punem la dispoziție 4x4 pentru cetățenii care vin, cumpărătorii, practic, care vin în acea piață, dar mai avem încă 4x4 pentru comercianții care deservesc acea piață, având în vedere că, din punct de vedere sanitar, ei ar trebui să aibă alt grup sanitar decât cei cu... decât clienții. Da. Spuneți-mi, vă rog, ca să localizăm și să vizualizăm foarte bine, acea parcare dintre hale, dintre platou și clădirea halelor centrale, cum este ea cunoscută, va rămâne? Va rămâne.
Așadar se va face strict pe locația platoului? Sau care sunt dimensiunile? Da, dimensiunea este, am terenul 3600, dar construită va fi 2570. Și acum cât este? Că nu ne pierdeți așa. Acum este puțin mai mare, pentru că 5.000, cât are? 6.000? 5.000 și ceva de metri. Da. Conform autorizației de la urbanism, nu pot utiliza din terenul pe care eu l-am în administrare decât 80%. Și atunci proiectantul s-a încadrat pe acea suprafață de 80%. De ce? Pentru că în acea piață vor exista trotuare și căi de acces pentru cetățeni de jur împrejur. Ce se va schimba? Asta vreau să vă întreb. În afară de condiții, în afară de arhitectură. În sine, da. Și... vor fi trotuare pe strada aceea, nu știu cum se numește, am un laps acum. Pe unde circulă tramvaiul? Pe Coșbuc va fi un trotuar generos. Vor fi spații comerciale pe acel trotuar, că se vor intra din acel trotuar în spațiile comerciale, cele 6 care vi le-am explicat. Va fi trotuar și pe linia de tramvai, deci spre Coșbuc, dar și pe partea aceasta către Zola, adică pe partea unde există deja parcare. Vor fi trotuare, deci unde cetățenii vor circula de jur împrejurul acestei hale. Iar spațiile acelea, unde aveți dumneavoastră sediu, în dreapta sau în spate, cum este cunoscut, acelea vor rămâne? Nu. Deci ce se întâmplă? În partea dreaptă, cum priveam mai devreme acea schiță, o avem în continuare, da. Acea schiță, pentru că aici, deci cum e piața acum? În partea dreaptă, da, sunt acele module unde se vinde brânză, se mai vând niște produse din carne. Acele module vechi. Da. Acele module vechi vor fi practic desfințate. Da. În dreptul ei va fi o parcare pentru comercianți, pentru că acea parcarea care există inițial va fi destinată în două, pentru cetățeni și pentru comercianți. Se va face intrarea dintr-o singură parte și pentru comercianți și cetățeni. Cetățenii vor ieși către Milea, deci exact cum se iese acum pe partea stângă, cum s-a spune, către blocurile, către biciclete, ca să înțeleagă cetățenii, iar comercianții vor avea o altă cale de acces în partea dreaptă a acestei construcții, vor intra și nu vor mai putea ieși până această parte, vor ieși spre linia de tramvai. Vor fi mai multe spații de parcare? Vor fi mult mai multe spații de parcare. Există o estimare? Da, există o estimare. Spațiile de parcare vor crește la 288 de locuri. Iar acum? Acum sunt în jur de 210. Deci o creștere nu mare, dar oricum semnificativă. E vorba de cei comercianți care... Mai mult, în această construcție, că de asta spuneam, e parter practic această construcție, dar are și o parte din ea cu etaj. Etajul pe acele spații comerciale pe care vi le-am arătat, cele din stânga și din dreapta, cele care au 570 de metri în total, din lateralele lor, avem în vedere să construim spații de birouri. Să mutăm acolo și sediu? Acolo să adunăm toate birourile pe care le avem în SC Hale. Și anume, avem birourile care sunt așezate pe actualul loc, unde se există sediu administrativ. Mai avem niște spații comerciale în subsolul halelor centrale, niște spații pentru birouri destinate biroului în subsolul halelor centrale și mai avem și niște spații la etajul halelor centrale. Și atunci vom concentra într-un singur loc toate birourile și pentru un bun management și pentru o bună comunicare între aceste compartimente. La ora actuală, vreau să vă întreb, domnul director, la ora actuală, Hale și Piețe poate satisface toate cererile agenților economici care ar dori să vândă pe platou, fie în hale, sau există din contră? Nu. Pentru halele centrale, pentru piața centrală și pentru imobilul halelor centrale sunt cerințe mult mai mult decât am putea noi oferi. Deci mai sunt cereri în așteptare? Sigur că da. Sunt cereri în așteptare. Dar prioritate vor avea societățile care vor avea de suferit pe perioada construcției. Ei vor fi primii care vor intra în această construcție, cei care sunt, bineînțeles, înțelegători, cu un istoric bun, adică cu o plată ok față de SC Hale și Piețe, cu o atitudine corespunzătoare față de cetățeni și față de restul personalului, ei vor beneficia, vor fi primii beneficiari. Adică se va reduce numărul. Se va reduce numărul. La 288 de mese, spuneați. Da, 288. Să zicem 300. Să zicem 300. Din 400 acum și ca atare cred că va fi o presiune. Cine are voie, cine nu are voie. Dacă ar mai fi o posibilitate pe care o avem, pentru că se pune problema ce vom face cu aceste mese, pentru că piața centrală trebuie să existe într-un anumit fel.
Nu putem să lăsăm orașul fără piață. Și atunci ne-am gândit să dezafectăm pentru un an și 2 luni cât va dura lucrarea. Să dezafectăm de la turnul Ceas până la Milea, până la Zola. Până la 7 etaje acolo? Nu, până la Zola. Nu. Deci e vorba de parcarea pe care administrează SC Hale și Piețe. Deci de la bariera de intrare, deci de la turn până la Zola, deci până la parcarea de la Hale și Piețe. Parcare. Aia va fi un loc unde vom monta niște mese. Mai avem piața din Decebal, în care și acolo vom monta niște mese. Plus de asta avem în vedere spațiul acela care este lângă piața noastră, este un spațiu privat și am identificat proprietarul, urmează să facem niște discuții, atunci când va fi cazul, bineînțeles, pentru o închiriere, să mai montăm niște mese și acolo. Iar alte societăți sau alți producători vor putea intra în halele centrale în limita spațiului pe care îl avem. Domnule director, trecem, bun, rocului să nu mai avem aceste imagini. Da. Fiindcă sunt frumoase. Să revenim în platou. Care este stadiul la ora actuală? Sunteți în studiu de fezabilitate, sunteți în stadiu de proiect, vă gândiți că ar fi bine să fie o nouă piață. Care este stadiul? Deci la ora actuală avem PUD-ul și studiul de fezabilitate reactualizat, pentru că a fost o discuție și pe această situație. A mai vrut cineva să construiască, o fostă conducere, să construiască cu niște scoruri, la un preț foarte mare. La un preț foarte ridicat, da. Ce se întâmplă? În 2007... Cât va costa această piață care ne-ați prezentat-o dumneavoastră? Haideți să vă spun un mic istoric, și anume. În 2007, conducerea SC Hale și Piețe, bineînțeles cu primăria și Consiliul Local de atunci, au dorit reconstruirea acestei piețe. E necesară o piață pentru cetățeni. În 2007 s-a plătit pentru PUD suma de 14.600 de lei și pentru studiul de fezabilitate 75.000 de euro. Urmând ca pentru celelalte etape de realizare a acelui proiect să mai fie plătiți niște bani suplimentari. Mai mult decât să plătise până la acea dată. Da. Din studiul de fezabilitate au fost prezentate două variante. Varianta de 12 milioane de euro și varianta 1, 12 milioane de euro. Varianta 1, 16 milioane, varianta 2, 12 milioane de euro. Nu s-a putut pentru că nu s-au identificat fonduri. Eu am venit acum în 2013 și am gândit în felul următor. Am vorbit cu domnul Hoinerescu. Era o piață mult mai mare, bănesc. Nu, avea ceva de la nivelul 0 în jos, în interior. Era piața practic scufundată. Nu scufundată. Era o piață care avea niște depozite de frig, care avea o parcare subterană. Era o gândire foarte frumoasă, dar fondurile respective, am apelat la diferite instituții ale statului, am avut promisiuni, chiar laude, pentru intenția pe care o am, dar am considerat că până la urmă voi rămâne la acel stadiu și atunci am vorbit cu domnul Hoinerescu, proiectantul, cel care a proiectat inițial această piață, și am picat de comun acord cu dumnealui că mai mult de 5 milioane de euro SC Hale și Piețe nu se poate angaja pentru realizarea acestei piețe. Și atunci, împreună cu arhitectul, cu domnul Hoinerescu, cu această societate Restituție, am ajuns la un proiect care ne costă aproape 5 milioane de euro. De unde vin banii? Banii vor veni din foarte mică parte din fonduri proprii și din împrumut. Asta este intenția, sau cel puțin stadiul la care suntem acum. Avem studiu de fezabilitate, știm valoarea. Bancar. Da, împrumut bancar. Avem studiu de fezabilitate, urmează ca în cel mai scurt timp să ni se spună exact ce cantități de materiale, Când credeți? Licitați sau cum? Deci, vor începe lucrările anul acesta? Da, intenția este de a începe lucrările în vară. Acum vor începe în iulie, vor începe în august. Dar eu am intenția de a începe aceste lucrări în vară. De ce vă spun asta? Pentru că există o procedură. Procedură care trebuie respectată. Da, cu licitații, cu SEAM, cu toate alea. Și pentru împrumut, pentru că vreau să fie cât se poate de transparent. Sau dacă cumva am o ofertă foarte bună, să fac o selecție de ofertă pe acest împrumut. Că până la urmă banca nu mă poate suspecta cineva de un aranjament cu o bancă din România. E vorba de... E clar, nicio bancă... Voi alege o bancă cu o dobândă care să fie avantajoasă pentru societate. Plus de asta va fi licitație pe acest proiect. Licitație care, singurul lucru care mă poate întârzia
este vreo societate care, nejustificat, va depune contestații. Dar și asta văd că s-au reglat termenele, adică nu cred că va mai dura foarte mult să fie rezolvate aceste contestații. Bun, noastră spuneți, domne, iunie, iulie, august. Da. Vor începe lucrările. Vor începe lucrările. 1 an și 2 luni, spuneți un pic mai devreme. Da. Asta înseamnă că anul viitor, prin toamnă, iarnă cel târziu, să fie gata această lucrare. De ce spun asta? Pentru că cel care va câștiga... iarna 2015. Da, cel care va câștiga proiectul... Bine, iarna să știți că virgula calendaristic e și în februarie, adică nu în 2016. Domnule Nache, dacă sunt lucrări, deci eu vreau să mă asigur de data asta, nu să se mai întâmple ce s-a mai întâmplat, și anume, în contractul pe care îl va încheia cu societatea câștigătoare a acestei, va avea în caietul de sarcini pus o clauză. Termenul de execuție, dau un exemplu, este de 1 an și 2 luni. Dacă va întârzia o zi peste 1 an și 2 luni, va avea 1% din valoarea contractului. Penalități, da. Și atunci să vedem cui convine. Că mie mi-ar conveni la un moment dat să-mi facă 99% din piață și să nu fie gata la termenul stabilit prin acel contract. Deci finalizarea 2015. Da. Domnul director, acum vreun an jumate, dacă nu mă înșel, mă cruceam, nu numai eu, foarte mulți colegi din presă, foarte mulți ploieșteni, foarte mulți prahoveni, cum Sece Hale și Piețe, o societate care aparține Consiliului Local Primăriei Ploiești și care închiriază niște așa numitele tarabe, niște mese în mai multe piețe din Ploiești, reușea performanța incredibilă să iasă pe minus, să aibă profit 1 leu. Care este situația când anul trecut, ce s-a întâmplat? Eu vreau să încep puțin mai dinainte și anume, mai avem doar scurt, 2 minute. La preluarea mandatului de către vechea conducere pe care a avut-o Sece Hale și Piețe, susținută de cei care sunt în opoziție la ora actuală, și o să vă spun și de ce fac această remarcă, au luat-o cu vreo 23 de miliarde în cont și atunci s-au ales praful de cei 23 de miliarde. Asta spuneți 2008? 2008. Ca lumea să înțeleagă, că nici eu... Da. Deci 23 de miliarde în cont, aproape 23 de miliarde în cont, profitul pe cei 4 ani, pentru că în final mie mi-au predat societatea cu minus 6 miliarde pe 14/8/2012. Deci 4 miliarde pierdere. Da. Bunele guri mai rele mai fac niște comentarii de competența mea, referitoare la competența mea, și atunci cetățenii din oraș pot face pentru că acea persoană care a făcut referire la competența mea este chiar consilier local și era în AGA în acea perioadă. Dumnealui îmi spune că sunt incompetent, dar vreau cetățeanul să analizeze, și anume, competența în ce constă? Un om în profit, vă spun eu. În profit. La ora actuală, societatea este pe profit. Anul trecut, cât a reușit? E că niciodată n-am înțeles și v-am și spus atunci. În jur de 1,3 miliard, încă n-am încheiat anul, dar în jur de 1,3 miliard vom încheia anul pe un profit de 1,3 miliard. Ați avut investiții mari? Ați avut malul roșu, nu? Am avut malul roșu, plus niște reparații și intervenții asupra celorlalte piețe, care nu au fost făcute de cei dinaintea mea. Că deseori m-am întrebat pe ce au cheltuit banii acei manageri dinaintea mea. Dar profitul efectiv cât ar fi fost dacă nu aveți investiții? Dacă nu aș fi fost fiindcă pentru mine eu stau și mă crucesc. E ca și când cineva are 10 apartamente și la finalul lunii... Stați să termin și eu, ca să înțeleagă oamenii foarte bine. Cineva are 10 apartamente, le închiriază, da? Da? Și la finalul lunii spune, vai, pentru 10 apartamente care sunt ale mele, le-am închiriat, nu am credite, nu am nimic, am ieșit pe pierdere, după ce am luat toate chiriile, uite că am ieșit 10 milioane de lei vechi pe pierdere la sfârșitul lunii. Și atunci stai și te gândești, bă, dacă are 10 apartamente și le închiriază cu 150 de euro pe lună, înseamnă 1500. Cum să iasă pe pierdere 10 milioane? Că stai și te crucești. Sunt două variante, una justificată și una nejustificată. Varianta justificată este dacă dorești să faci investiții în această societate. Dacă sunt investiții altă mâncare de pește. Există posibilitatea să ieși în pierdere, iar dacă altă pierdere variantă... temporară, fiindcă... Pierdere temporară. Vorbim pentru despre un an, pentru 2, sigur că da. Deci sunt niște investiții investiții justificate. Dar dacă nu vrei, eu vă pot spune, de exemplu, că erau niște mese care de fapt nu erau contorizate. Nu știu unde au ajuns acei bani. Deci în momentul în care am preluat. Deci în varianta în care nu vrei ca o societate să iasă pe profit, îți stă în puterea sau în pixul sau în stilou directorului să nu facă profit.
Vă mulțumesc mult pentru participarea în această seară, domnule. Și eu vă mulțumesc și dumneavoastră și rămâne pariu, trebuie să ne gândim la o miză, dar le mai întâlnim noi până, că da. Eu am convingerea că până la în sfârșitul... iarna 2015. Iarna 2015. Știți că iarna 2015 are o singură lună, decembrie, că ianuarie... Cu eventualele prelungiri justificate din partea proiectantului și a dirigintelui de șantier. Justificate. Nu, eu vă spun că am toată intenția. Iar în 2015 are o singură lună, decembrie. Da, decembrie. Pe urmă, iarna în ianuarie deja 2016. În 2015 vrem să terminăm. A spus cel târziu, de astăzi. Deci în decembrie. În decembrie 2015 piața va fi Ziua României, acolo la noua hală. Da. Vă mulțumesc mult pentru participare, vă doresc o seară plăcută în continuare și succes. Vă mulțumesc. Aici punem punct în această seară emisiunii Proces Verbal. Ne vom reîntâlni mâine, dragi prieteni, alături de Fido și Stavri, o emisiune deja mult așteptați de către dumneavoastră. Până atunci, numai bine.